O serie de obiecte ce i-au aparținut lui Iuliu Maniu vor fi expuse la Cluj în cadrul unei expoziții temporare ce a fost vernisată astăzi. Expoziția de obiect și carte intitulată Făuritorii Mari Uniri adună la un loc numeroase documente, fotografii și piese ce au aparținut marilor personalități care au adus o contribuție enormă în realizarea momentului de la 1 decembrie 1918. În premieră vor fi expuse documente istorice și piese personale ale lui Iuliu Maniu și ale nepotului acestuia, Ionel Pop, unul dintre notarii Unirii, precum și documente inedite care prezintă aspecte referitoare la primul război mondial, la momentul decembrie 1918, și va prezenta albumul Mari Uniri a episcopului Iuliu Hosu. Muzeul Național de Istoria Transilvaniei din Cluj găzduiește începând de astăzi o expoziție temporară care se intitulează Făuritorii Mari Uniri. Este o inițiativă sibiană care reunește documente, fotografii și bunuri culturale ce au aparținut personalităților românești care au avut o contribuție în realizarea momentului de la 1 decembrie 1918. Această expoziție a fost mai întâi expusă la Muzeul Național Bruckenthal din Sibiu, apoi la Complexul Muzeal Bistrița Năsăud și, cum spuneam, expoziția reunește documente istorice și obiecte personale care au aparținut lui Iuliu Maniu și nepotului său Ionel Pop, unul dintre cei 8 notari ai adunării naționale de la Alba Iulia. Vor mai fi expuse fotografii originale realizate de Samuel Mârza, fotograful Unirii. Aceste fotografii fac parte din colecția episcopului, care a aparținut episcopului Iuliu Hosu, cel care a și citit la 1 decembrie 1918 rezoluția Unirii. Vor mai fi și documente care prezintă aspecte diverse referitoare la primul război mondial. Cât despre obiectele ce vor fi expuse? Vom participa și noi cu obiecte care au aparținut lui Iuliu Maniu. Este vorba de obiecte care Iuliu Maniu le avea în posesie în momentul arestării sale. Este vorba de bastonul, un baston din bambus, o pălărie care are inscripționat anul nașterii lui Iuliu Maniu, 1873, și a fost primită cadou de la autoritățile austriece. O mariță de descălțat cisme care a fost confecționată în închisoarea de la Sighe de către un tâmplar pentru Iuliu Maniu, două batiste care poartă monograma lui Iuliu Maniu și semnul de identitate pe care Iuliu Maniu l-a purtat în primul război mondial. Soldații, ofițerii poartă la gât un înscris care poartă datele celui care luptă și în cazul în care ar muri, el se poate să fie identificat. Toate piesele expuse la Cluj, începând de astăzi, fac parte din colecții publice, cum ar fi Arhivele Statului din Sibiu, Biblioteca Județeană Astra, dar și colecții private. În acest an al centenarului Mari Uniri, Muzeul Național de Istoria Transilvaniei continuă seria activităților culturale dedicate Mari Uniri, cu această expoziție consacrată generației care a clădit România Mare.